Amen. So it's our last class. Este ultima noastră prezentare. I don't think it's a good idea to put a lot of information in the last couple of classes. Nu sunt de părere că este bine să punem foarte multă cantitate de informații chiar în ultimele două prezentări. I just know that my mind erases everything else I've heard if somebody gives me a lot at an end. Știu că mintea mea este de așa natură că dacă la sfârșit este o cantitate mare de informații, parcă uit tot ce s-a prezentat înainte, nu mai fac legătura. So I just want to revise this quickly. Așa că mai degrabă vreau să fac o scurtă recapitulare, We'll add a couple of things onto this, să mai dau câteva detalii and then we'll have some questions that have been asked. și apoi să încercăm să răspundem la câteva din întrebările care au fost adresate. And Brother Aaron is welcome to help with them too. Și fratele Aaron poate să ajute și el la răspuns. So we went to Revolutions. Așa că am început să studiem aceste revoluții. We really did that yesterday Am făcut ieri o parte because we went to 2014 as a midpoint. și a pornit de la faptul că am luat anul 2014 ca punct de mijloc. And we saw that as a midpoint, its close of probation would mark the end of a revolution. Și că am văzut întotdeauna că de la punctul de mijloc, următorul punct este sfârșitul unei revoluții. So we took this theme of revolutions Așa că am luat această tematică a revoluțiilor and we looked at another three. și am analizat alte 3 revoluții. 4 if you mark the American Revolution. Sau chiar 4 dacă luăm în considerare și Revoluția Americană. We saw that they had the same pattern. Și am văzut că se regăsește același tipar. You could say first a revolution. Putem vedea prima dată o revoluție We'd mark that beginning at 9/11 și marcăm că aceasta începe la 11 septembrie because of the midpoint. din cauza punctului de mijloc. Then you have this overturning of the government. Și apoi vedem o răsturnare a guvernului. It's overturned on the 9th day of the 11th month. Și este biruit cu totul pe 9 noiembrie pe ziua 9 a lunii a 11-a. Where you could mark a dictator. Punct în care putem marca un dictator. So whether it's Lenin Fie că e vorba de Lenin or Kaiser Wilhelm sau Kaiserul Wilhelm or Napoleon, sau Napoleon, you see the rising up of a dictator. de fiecare dată vedem cum un dictator se ridică. We spoke of this before Am vorbit mai devreme when we talked about Sunday law. atunci când am vorbit de legea duminicală. And we said we don't want to call it Sunday law, Am spus că nu dorim să numim acel marcaj legea duminicală, though that is that way, Mark. deși este acea bază de hotar, We wanted to call it the close of probation ci vrem să numim acel marcaj închiderea timpului de probă. because that is what it is for the ship. Pentru că pentru acea corabie, legea duminicală era închiderea timpului de probă. And then if you see the United States overturned here, Și dacă vedem Statele Unite că sunt doborâte în acest punct, you also see the United States in this history, vedem de asemenea în această istorie Statele Unite, but as more of a dictatorship than it was before. dar este cu mult mai mult o dictatură decât a fost înainte. So if we were to take close of probation Dacă ar fi să luăm închiderea timpului de probă and make an application și să facem o aplicație a acestui marcaj, as 2019, ca fiind anul 2019, then what is overturned here ceea ce este doborât aici is Donald Trump. este Donald Trump, It's already a dictator, care deja este dictator, but in his new dispensation, dar în noua sa dispensațiune, the same person, el este de fapt aceeași persoană, but more of a dictator than he was before. însă el va fi și mai mult un dictator decât a fost înainte. This is why I would suggest we see the death of a dictator Din această perspectivă sugerez să privim moartea unui dictator and the rising up of a dictator. și apoi ridicarea unui dictator. They're the same person, Este vorba de fapt de aceeași persoană, the same way it's the United States in both histories. la fel cum este vorba de aceeași națiune, Statele Unite în ambele istorii. So it was a fall of it was the establishment of a dictatorship
Am văzut că aici s-a format o dictatură the 9th day of the 11th month. pe ziua 9 a lunii a 11-a, Then you have a year of preparation, apoi a fost un an de pregătire and everyone opposed to him comes together into unity și apoi toți aceia care se opun acestei dictaturi se unesc at Concord și la Concord to overthrow him. pentru a-l doborî din nou, pentru a da doborî dictatura. And we saw the American Revolution Apoi am văzut Revoluția Americană, in Lexington and Concord. Lexington și Concord. So this is how we connect. It's really this middle column. Aceasta este modalitatea prin care facem legătura pentru această coloană din mijloc, That gives us our structure. care ne dă, de fapt, nouă această structură, această schemă. I just want to talk about two more November 9s in German history. Aș vrea să mai vorbesc despre încă două date de 9 noiembrie din istoria germanilor And then we'll move to some questions. și apoi vom trece la niște întrebări. The first one you're familiar with Prima cu care sunteți familiarizați deja would be 1989. este din anul 1989. 1989, În 1989, 30 years takes you to 2019. 30 de ani de atunci te duce la anul 2019. And what story is this connecting? Și ce istorie leagă aici? Priest, Jesus. It's the story of a priest, Este istoria preoților, which we get from the story of Jesus, pe care o putem vedea prin perspectiva istoriei Domnului Hristos. because it's birth Pentru că nașterea sa and baptism. și botezul, You can divide Jesus' life into three parts. putem împărți viața Domnului Hristos în trei părți. First of all, he's born. Prima dată avem nașterea, Then at the age of 12, apoi la vârsta de 12 ani, you can mark, I might just find the quote, sorry. aș vrea mai degrabă să găsesc citatul. So from birth to the age of 12, De la naștere până la vârsta de 12 ani, you can mark growth. putem să marcăm o creștere. Ellen White says he was useful in his childhood. Ele mai spune că el a fost un foarte util, folositor în copilăria lui, He's also perfect. dar a fost de asemenea desăvârșit. And then for the next 18 years, Dar apoi, pentru următorii 18 ani, he lived a life of active industry. el a avut o viață de muncitor activ. And what was his occupation? Și care era ocupația sa? Carpenter. Carpenter. Da? Tâmplar. Da? Atunci nu știu. We got to the right answer. Ok, ați înțeles. So he was a carpenter. Deci, ca și tâmplar, And what are we constructing in this history? ce construia el în acea istorie? The construction of the temple. Este vorba de simbolic, de construirea templului. So first, there's growth, Prima dată vedem o perioadă de creștere but in that growth is perfect. și chiar și această creștere este totul perfect în ea. Then from the age of 12 to 30, Și apoi de la vârsta de 12 până la 30 de ani, he lives a life of active industry. el are o viață de muncitor activ. And then from the age of 30, Și apoi de la vârsta de 30 de ani, he enters into public ministry. el începe să lucreze în mod public. Să slujească, da? So you can mark his life in these three parts. Așa că putem împărți viața sa în aceste trei părți, perioade. Growth, industry, ministry. Creștere, muncă la atelier și după aceea slujire. And we would mark 1989, Și marcăm 2000, the fall of the Berlin Wall,
1989, căderea zidului Berlinului, November 9, 1989. pe data de 9 noiembrie 1989. It wasn't planned on that day, Nu a fost planificat să aibă loc chiar în acea zi, but it was the last day of fate in German history. dar era ultima zi, last day of fate. Day of fate, Schicksalstag. Era ultima zi de acelei sărbători, ziua sorții din Germania. So if we mark 30 years Dacă numărăm 30 de zile, 30 de ani from birth, de la naștere, it takes us to November 9, 2019. ne duce pe 9 noiembrie 2019. We can mark other waymarks. Putem să punem și alte pietre de hotar. We've already talked about the 126. Am vorbit de 126. If we were to talk about 1989 Dacă ar fi să vorbim de anul 1989 and we did a 126, și facem acel calcul cu 126, takes us to 1863. ne duce la 1863. If we were to do 1888 Și dacă am face 1888 and we were to do a 126, și am calculat 126, it takes us to 2014. ne duce la 2014. But there's 3 waymarks in that history Există 3 pietre de hotar în acea istorie that we can mark as a Sunday law. pe care le putem marca ca fiind o lege duminicală. A.T. Jones gives us 3 years, A.T. Jones ne dă 3 ani, 1863, 1888 1863, 1888 and 1893. și 1893. And that's a 126 to 2019. Și de acolo putem calcula 126 de ani până la 2019. You saw church and state coming together in 1893. Pentru că am văzut statul și biserica încercând să se unească în 1893. If we were to talk about the 490 Dacă ar fi să vorbim de 490 from 2019, din 2019, takes us back to 1529. ne duce apoi la anul 1529. In 1529 Și anul 1529 was the Diet of Spires. Diet of Este- Spires. este dieta din Spire? Spire, așa e. It's known as the Protest of the Princes. Care este numită și protestul prinților. I think there's a whole chapter on it in the Great În Controversy. cartea Tragedia Veacurilor există un întreg capitol despre asta. And this is when the Protestants were given it's when they were given the name Protestant, La această dietă li se dă numele de protestanților. because they were protesting church and state. Pentru că ei protestau împotriva unirii dintre biserică și stat. We bring that into our history, Dacă aducem aceasta și facem o paralel cu timpul nostru, and I would like to suggest aș vrea să sugerez it's one that's already being fulfilled, că este deja ceva care s-a împlinit. because we're protesting church and state. Pentru că și noi protestăm împotriva statului și a bisericii, unirii dintre stat și biserică, In a way we haven't done before. într-o modalitate în care nu am mai făcut-o înainte. So the protest of the princes, Așa că protestul prinților, as they saw church and state come together, atunci când au văzut statul și biserica că încearcă să se unească, is one of the waymarks that bring us to 2019. este unul dintre marcajele care ne duce la anul 2019. Another is 1893, Altul este anul 1893 as is 1989. și la fel este anul 1989. I just want to make the point, Doar aș vrea să subliniez un aspect. 1989 to 2019, Din 1989 până în 2019, we see the beginning and the end vedem începutul și sfârșitul of the life of a priest. vieții preoților. Vieții unui preot. 30 years of training. Cei 30 de ani de pregătire. So we can create a story Deci putem să creăm o istorie that connects 1989 to 2019. care face legătura din 1989 până la 2019. There's a danger in this movement
Există un pericol în mișcarea noastră where people are trying to calculate time când oamenii încearcă să facă calcule de timp independent of understanding parables. fără a înțelege corect parabolele. So I don't think they're aware of what they're doing, Și nu cred că sunt conștienți de ceea ce fac, but instead of seeing the story, dar în loc să vadă istoria, they just see the numbers. văd doar numerele. And what they want to do Și ce vor să facă ei de fapt? is say, well, you've just taken a 30, Ei doar iau acel număr 30 therefore we can do 1991 și atunci înseamnă că putem să punem 1991 to 2021. până la 2021. Și spunem că acolo What's the problem with doing this? este panium. Ce este problema cu acest mod de a gândi, cu a face o astfel de aplicație? Because this is taking the number 30 and this is taking the number 30. Și acesta ia numărul 30 și aceea ia numărul 30. They're saying this is panium. Ei spun că aici este panium, I'm not arguing that. nu sunt neapărat împotrivă, But why are they doing this? dar de ce fac ei aceasta? No, she said because they put the Berlin, falling of the Berlin A Wall căzut URSS-ul atunci. is the final end of the communism in 91. So what do you want to call this? Așa că cum vreți să numiți acel punct? This is the death. Este moartea aparatului de And sus. what's panium? Atunci ce este panium? It's a deadly wound. Este rana de moarte. To connect these two dates, Pentru a face legătura între aceste două date, you have a whole story about a priest. avem o întreagă istorie despre preoți. So while it may seem subtle, Deși poate să pară ceva foarte subtil, this isn't hung on numbers, această istorie nu ține neapărat de numere, it's hung on a parable. ci de o parabolă. And this isn't. Dar aceasta nu mai This este. isn't connecting a story. Aceasta nu leagă o istorie. And when we looked at 1989, Și când am privit la 1989, 1989 is not raffia 1989 nu este rafia if you're going to talk about the King of the South. când vrem să vorbim despre Împăratul de Sud. If you want to talk about the King of the South, Dacă vrem să vorbim de Împăratul de Sud, 1989 becomes panium. 1989 devine panium. That's a different parable to that of a priest. Și este o altă parabolă de cea a preoților. But what holds our story together is parables, not numbers. Ceea ce face ca în istoriile noastre să se lege sunt parabolele și nu numerele. Like this story. Cum este în această istorie. You can't do 1918, Nu putem să scriem 1918 calculate 101 years, și apoi să calculăm 101 de ani or 102 years. sau 102 ani. None of these numbers Niciunul din aceste numere or years, sau ani, except for 1799, în afară de anul 1799, connect through numbers. don't connect to numbers. You can't do 1794 Nu putem face 1794 and do a 225. Și să mai faci legătura cu 225. That means nothing. Nu te duce niciunde. A 102 means nothing. Sau 102 nu duce nimic, niciunde, nu înseamnă nimic. We've placed this whole pattern Am pus aici acest tipar because each is a parable that connects. pentru că fiecare din acestea reprezintă o parabolă care face legătura între anumite aspecte. And there's this subtle difference of methodology Și această diferență subtilă de metodologie, within the movement. această diferență subtilă de metodologie există în această mișcare. And I think the number one cause Și cred că cauza numărul 1 pentru aceasta is people have not been following with the methodology of parables. este faptul că nu toți oamenii au urmărit și au înțeles metodologia parabolelor. And then innocent people, Și sunt persoane inocente new to the movement or who haven't been aware, care sunt noi în mișcare sau care pur și simplu nu sunt conștienți become really confused și au devenit foarte confuzi. because they can't see the difference between this and this.
Pentru că nu pot să vadă legătura între aceasta și cealaltă. We should look for the story first. Mai întâi ar trebui să căutăm istoria. There's one last one. Mai există o ultimă dată, Before we talk about questions. înainte ca să preluăm întrebările. And this is an interesting one, Și aceasta este ceva mai interesant, just something to think about. ceva care să ne dea de gândit. When we go into Millerite history, Când mergem la istoria milerită, we have 1850. avem anul 1850, And what is 1850? dar ce este anul 1850? The chart, Este harta, and that chart was produced iar acea harta a fost produsă because we can make this waymark a midnight cry. pentru că noi putem face din acest marcaj strigătul de la miezul nopții. 2 years before the midnight cry was given Cu 2 ani înainte ca strigătul de la miezul nopții să poată să fie dat, is 1848. avem anul 1848 And there's revolutions all through Europe. și există o serie de revoluții în acel an pe întreg întinsul Europei And this is the very first November 9 that's marked in German history. și regăsim chiar primul 9 noiembrie din istoria Germaniei. This is where they say that trend first began. Ei spun, what began? The trend Acest trend de 9 noiembrie a început din acest punct. was November 9, 1848, Pentru că pe 9 noiembrie 1848, when one of the leading men of the revolution within Germany unul dintre oamenii din conducerea Revoluției din Germania was executed. a fost executat. So they say that November 9, 1848 Așa că ei spun că 9 noiembrie 1848 was not the actual end of those revolutions, nu a fost efectiv finalul acelor revoluții, but the symbolic end of a revolution. dar devine sfârșitul simbolic al unei revoluții. Because after his death, it was pointless. Pentru că după moartea sa nu mai avea niciun sens. 1848 is 2 years before the midnight cry. Și 1848 este cu 2 ani înainte de marea strigătul de la miezul nopții. When do we want to place this November 9? Atunci, unde vrem să punem acest 9 noiembrie? In Unde our îl plasăm? history. În istoria noastră, unde îl punem? 2019. How many November 9s do we have in our reform line? Câte date de 9 noiembrie avem pe linia noastră de reformă? 2016, she said. 2016? 1989? 1989 So, și 2019. 2019. So that's 3. Sunt 3. Which one do you want to make this one? Dar 1848, care din ele ar fi? Remember, it can't hang on numbers, but a story. Nu trebuie să facem legătura doar prin numere, ci prin istorie. Ce istorie leagă? 2019. What story is this? Și ce istorie este aceasta? It's the Millerites. Este istoria milerită. They're about to do a work. Ei sunt pe cale să facă o lucrare. You have 1850, Avem 1850 2 years later, și peste 2 ani it's the midnight cry. deci avem 1848 și apoi peste 2 ani avem strigătul de la miezul nopții. 2016. So it's 2016. It's 2016. Așa că este 2016, da? It's the symbolic end of a revolution Este sfârșitul simbolic al unei revoluții, because it doesn't end until 2019. pentru că aceasta nu se încheie de fapt decât în 2019. But after Trump's election, Dar după alegerea lui Trump, November 9, 2016, 9 noiembrie 2016, the revolution is pointless. revoluția nu mai are sens după aceasta. It's essentially ended. Pentru că, în esență, s-a încheiat. Now he's just solidifying his control. El doar își întărește controlul în perioada care urmează. So the very first revolution marked in German history
Așa că chiar prima revoluție marcată în istoria Germaniei explains to us 2016. ne explică, ne face să înțelegem mai bine 2016. It's 2 years before the midnight cry, Pentru că este cu 2 ani înainte de strigătul de la miezul nopții, which is 2018. care a avut loc în 2018. And if you were to trace this trend back, Și dacă ar fi să mergem cu acest trend, cu acest fir repetitiv înapoi, can I start rubbing things off? poți să încerc să treci din lucruri? One person nodded and I didn't look. One person. Nodded. Just this side doesn't matter. You just need the Okay. column. Da, ignorați partea asta. Okay. If you kept this trend going backwards, Deci dacă mergem cu acest fir al istoriei înapoi, you have 1846 vedem anul 1846. is what waymark? Ce piatră de hotare avem acolo? 2014. 1844 Avem anul 1844, is what waymark? care este ce piatră de hotare? Deci 2014 și după aia 2012. So if we want to talk about disappointment and failure, Deci dacă vrem să vorbim despre dezamăgire și eșec, it already happened. deja a avut loc. I don't think we're done looking at this history. Nu cred că am terminat de a înțelege această istorie, But what happened, dar ce s-a întâmplat? 1844, Anul 1844, 2012, în 2012, there was a group within the Millerites a existat un grup în cadrul mileriților who introduced to the leaders of that movement care a introdus pentru liderii din acea mișcare the Sabbath, sabatul. and they rejected it. Dar ei au respins sabatul They atunci. rejected the Sabbath in 1844, Au respins sabatul în 1844 and it was a continuing work. și a fost o lucrare continuă. Who was that introduced the Sabbath? Cine a fost cel care a introdus sabatul? She was one of the ones in here, Ea but a then fost una dintre persoanele care a fost prezentă aici, there was a leader that took it up. dar unul dintre lideri a preluat după aceea această înțelegere. Joseph Bates? No? Da, Joseph Bates. Arise. Yeah, Rachel Oakes. She was one of the main. I think she introduced it to the leader. Da, Rachel Oates a introdus-o la unul din lideri. Anyway, it doesn't matter right now. Nu are importanță foarte mult acum. I'm just saying this history connects Doar vreau să vedem că aceste istorii se leagă when you talk about the Sabbath doctrine. atunci când vine vorba despre învățătura despre sabat. In 1846, Și în 1846, I just want to read an Ellen White quote. aș vrea să citesc un citat din Ellen White. We must have in readiness Trebuie să fim gata the clear, straight messages cu mesaje clare și directe that have been coming to God's people since 1846. care au venit la poporul lui Dumnezeu încă din 1846. This was when she marked the beginning of the testimonies or the teaching. Ea spune că de atunci încep să vină mărturiile sau învățăturile de la Dumnezeu. So there's a lot in this history we could talk about. Deci sunt foarte multe lucruri din această istorie despre care am putea vorbi. But particularly if we're going to talk about external events. Dar în mod special dacă dorim să vorbim despre evenimente externe, Symbolic end of the revolution was November 9, 2016. sfârșitul simbolic al Revoluției a fost 9 noiembrie 2016. Da, 2016. So we have a bit of time left. Mai avem foarte puțin timp rămas. If I can rub out this half of the board, Voi șterge această parte a tablei I just want to answer a couple of questions. și aș vrea să răspund la câteva întrebări. The first question Prima întrebare was about the ship. a fost legată de corabie. How do we prove that it's about the institutions? Cum putem dovedi că această corabie vorbește despre instituții? So we'll just look at that quickly. Vom încerca să dăm un răspuns pe scurt.
When we went to the first line of the ship, Când am mers la prima linie a corabiei, this is the ship of Adramyttium, este corabia de la Adramit, began in Caesarea, care a început de la Cezaria. and the first angel's message Prima solie îngerească was given to a state power a fost dată unei puteri a statului and a church power. și unui reprezentant al puterii statului și unui reprezentant al puterii religioase. By Paul. Like? By Paul. De Pavel, da, de către Pavel. We marked that in 1989. Și marcăm lucrul acesta în 1989. And when we spoke about Felix, Și când am vorbit despre Felix, he's a state power, el reprezintă puterea and you statului can mark the transition between two. și putem să marcăm acolo o tranziție între doi conducători. So we would talk in our history about Reagan and Bush. Așa cum în timpul nostru vorbim despre tranziția de la Reagan la Bush. And we know that no one actually went to those men with the first angel's message, Și știm că, de fapt, nu a mers nimeni în timpul nostru la acești oameni cu prima solie îngerească, because it's a waymark of those institutions. pentru că este o piatră de hotar a celor instituții, The United States. a Statelor Unite, And then we saw it overthrown at Sunday law. pe care le vedem că sunt doborâte, sunt cucerite la legea duminicală. It starts to fall Începe să aibă loc o cădere at Panium, la Panium, fully fallen at the Sunday law. dar căderea va fi deplină la legea duminicală. So based on the descriptions of these people, Așa că, bazându-ne pe descrierea oferită despre acești oameni, I would suggest they don't represent individuals, aș sugera faptul că aceștia nu reprezintă indivizi, because the United States government hasn't been given a special message. pentru că Guvernului Statelor Unite nu i s-a dat un mesaj efectiv. The people within that government. Deci nu oamenilor din acel guvern nu li s-a dat efectiv un mesaj. And then when we bring that down to our second line of the ship, Și apoi când mergem la a doua linie a corabiei, it began in 1798. aceasta a început în 1798 And none of those, no one alive today was alive in 1798. și niciunul din noi care suntem în viața azi nu a fost în viața atunci, în 1798. So this is where the ship began. Acesta este punctul în care corabia a început, The only thing that began in 1798 was two institutions. dar singurul lucru care a început în 1798 a fost două instituții. Are we all okay with that? Vedem amândoi lucrurile astea că singurul lucru care putem marca ca începând atunci sunt două instituții. Statele Unite și Biserica, deci Milerită. Yes, the United States and the Millerite. Yes. Another question. O altă întrebare. How do you know that Jones and Wagner were half right and half wrong? De unde știm că Jones și Wagner au fost jumătate corect și jumătate greșit? I don't know that history as well as others. Nu cunosc această istorie atât de bine cum o cunosc alții. We're only talking about half right and half wrong Noi vorbim acum doar despre această idee de a fi jumătate corect și jumătate greșit because of a study done in Arkansas. din cauza unui studiu care s-a făcut în Arkansas And within that study, și de acel studiu, I think that was the point that was made. cred că acesta a fost punctul care s-a subliniat, But in my own study, dar în propriile mele studii, Ellen White, there was a quote by Ellen White este un citat din Ellen White, where she saw the angel stretched to both. când ea vede mâna îngerului întinsă spre pe ambele persoane. He's not rejecting one in favor of the other. Nu îl respinge pe unul în favoarea celuilalt. And he speaks of them as being equal. Și vorbește despre ei ca fiind egali. Neither one has all the light on the law, Spune că niciunul din ei nu are toată lumina asupra legii neither position is perfect. și niciuna dintre poziții nu este perfectă. That's 9MR Găsim lucrul acesta în manuscrise eliberate, volumul 9, 218.1. 218, paragraful 1. One other question O altă întrebare is about the disappointments. este legat de dezamăgiri.
and repeating the disappointments of Millerite history. și felul în care repetăm dezamăgirea istoriei milerite. I don't think that there's nothing to be learnt from those histories. Nu cred că am învățat deja tot ce era de învățat din acele istorii If we want to see disappointment, și dacă vrem să vedem dezamăgire, we can make application. putem să facem anumite aplicații. But there's a difference Este totuși o diferență. in 2012. În 2012, I would say the movement did not make a mistake aș vrea să spun că mișcarea nu a făcut o greșeală, because we need to define who the movement was in 2012. pentru că noi atunci, în 2012, trebuia să definim, să înțelegem cine era de fapt această mișcare. So this is an application, Așa că toată aceasta este o aplicație, but even here I'm not dropping everything in. dar chiar și aici nu pun toate detaliile pe această piață de hotar. Because in 1844 the movement made a mistake. Pentru că în 1844 mișcarea a făcut o greșeală, In 2012, dar în 2012 the movement, mișcarea, which was a very small group of people, care a fost reprezentată de un grup foarte mic de oameni, did not make a mistake. nu a făcut o greșeală. So in application with the Sabbath doctrine, Făcând paralela cu învățătura despre sabat, there's a small group within the Millerites este un grup mic în cadrul mileriților who had it right. care au înțeles lucrurile corect. So I think in that sense, Cred că din această perspectivă, if we're talking about the Sabbath, vorbim despre sabat, it's not a mistake of the movement. din această perspectivă putem spune că nu a fost nicio greșeală în mișcare. We'd have to talk about the Sabbath separate to the story of October 22. Și trebuie să vorbim despre sabat ca fiind separat de istoria de la 22 octombrie 1844. And recognize the small group within the Millerites who had the Sabbath right. Și trebuie să recunoaștem acel grup dintre mileriți care au înțeles corect problema sabatului. But to take that history of the Millerites, Dar pentru a lua acea istorie a mileriților, the question has been asked about their two disappointments. întrebarea mi-a fost pusă dacă există două dezamăgiri. I don't know the story of April so well. Nu cunosc atât de bine istoria din aprilie People can correct me if they like. și vă puteți corecta dacă greșesc, But it was my understanding that April was not such a disappointment. dar înțelegerea mea a fost faptul că 19 aprilie 1844 nu a fost chiar o dezamăgire atât de mare. A quote of William Miller just before April Un citat din William Miller chiar înainte de aprilie says, "If Christ comes, a spus: dacă Domnul Hristos vine, we will sing the song of victory soon. vom cânta în curând cântecele victoriei. If not, we will watch and pray Și dacă nu, ne vom ruga și vom veghea în continuare until he comes, până când El va veni. because our prophetic times are coming to an end." Pentru că se vede că perioadele noastre profetice se apropie de sfârșit. It's been my understanding that they weren't putting so much hope in the day of April as they did in October Mi 22. se pare că nu și-au pus atât de tare speranțe în acea dată din aprilie, la fel cum au făcut în 22 octombrie 1844. So I'm not going to try to talk about both, Așa că nu voi încerca să vorbesc despre ambele, but just October. ci doar despre octombrie. I think we have three histories. Cred că avem trei istorii. We can talk about the Alpha of modern Israel. Putem just vorbi talk- de alfa Israelului modern. We'll talk about modern Israel. Vorbim despre Israelul modern. And then we would have a few dates. Apoi avem anumite date. October 22, 22 octombrie 1844, 1844. disappointment and failure. Vedem o dezamăgire și un eșec. Then we would talk about 1888, Apoi vorbim despre 1888. disappointment and failure. Din nou dezamăgire și eșec. Then we're going to talk about 2019. Apoi vorbim despre anul 2019. Is that disappointment and failure? Oare și acesta va fi tot dezamăgire și eșec? To bring in a couple of more witnesses, Pentru a aduce și mai mulți martori, we'll talk about modern Babylon, vorbim despre Babilonul modern. we would talk about 1945, Vorbim despre anul 1945, disappointment and failure, dezamăgire și eșec. 1989,
1989, disappointment and failure. dezamăgire și eșec. Panium. Dar Panium. We have to wonder what Panium looks like for the papacy. Trebuie să ne întrebăm cum va arăta Panium pentru papalitate. Then we can come to ancient Israel. Și apoi putem să mergem la Israelul antic. We will talk about 3 captivities. Și vom vorbi despre 3 captivități. This is Egypt. Avem Egiptul. They're brought out by Moses. Din Egipt, Moise îi scoate afară. So we would say this is their alpha, Deci putem spune că aceasta este pentru ei alfa, the history of Moses. istoria lui Moise. But then you have the call out of Babylon Apoi avem chemarea afară din Babilon to rebuild. pentru a reconstrui. This history was failure. Această istorie este un eșec. So was the call out of Babylon. Așa a fost și chemarea afară din Babilon. And then we have captivity to Rome, Și apoi avem captivitatea în Roma, the history of Christ. în istoria Domnului Hristos. This is the alpha Aceasta este alfa and the omega și acolo avem omega. with this middle history. Și avem această istorie în mijloc. So we know 1945 and 1989 are failure, Știm că 1945 și 1989 a fost un eșec, but what about Panium? dar cum va fi Panium? Is the papacy disappointed at Panium? Este oare dezamăgită papalitatea la Panium? Because when we did the story of Pyrrhus, Pentru că atunci când am discutat despre istoria lui Pirus, the king of the south in 1945 împăratul de sud în 1945 came against the king of the north, a venit împotriva împăratului de nord and the king of the south won. și împăratul de sud a câștigat. At Panium, La Panium you have to switch it, trebuie să schimbăm lucrurile. both in the aggressor Atât când vine vorba de cel care deschide conflictul agresor, and the victor. cât și despre victimă. 1945 was disappointment. 1945 a fost o dezamăgire, Panium dar Panium is success. este succes. So I would suggest Aș sugera, that for modern Babylon or the papacy, pentru că în Babilonul modern sau papalitatea Panium is what frees it for Sunday law. deci Panium face ca aceasta să fie lege, Makes it free for Sunday law. o eliberează, am înțeles altceva, da. Da, o eliberează ca să fie o lege duminicală? Da, o eliberează pentru a putea da legea. O eliberează pentru a putea da legea duminicală. So after Panium, Deci după Panium, it's free to go in an alliance with Egypt. este liber pentru a putea merge în alianță cu Egiptul It's set on a path for world domination. și este pe drumul către dominarea întregii lumi. And Fatima is fulfilled. Și Fatima s-a împlinit. The king of the south has been given to Mary. Împăratul de sud este în sfârșit dedicat Mariei. So this is success. Deci este o istorie de succes. So we have one witness Avem un martor that the Omega history că istoria Omega does not repeat the failure of the first. nu repetă eșecul din prima istorie. Then we have to think about the history of Christ. Și apoi trebuie să privim la istoria Domnului Hristos. Review and Herald, În Review and Herald, June 7, pe 7 iunie 1906, 1906, paragraph 3. paragraful 3. Before his crucifixion, Înainte de răstignirea sa, the Saviour told his disciples that he would be put to death Mântuitorul le-a spus ucenicilor săi că el va fi ucis and rise again from the tomb. și că va învia din nou din mormânt. You can't get more clearer than that. Mai clar de atât nu le putea spune. No one in the Millerite movement Nimeni din mișcarea milerită was telling them the truth of what was going to happen on October 22. nu le-a spus adevărul legat de ceea ce urma să se întâmple pe 22 octombrie. In the history of Christ, Dar în istoria Domnului Hristos, they've been clearly told. Domnul Hristos le-a spus dinainte în mod clar. And then she says, angels were present Și el spune că îngeri erau prezenți to impress his words on their minds and hearts.
pentru a impresiona mintea și inima lor cu acele cuvinte. But the disciples were looking for temporal deliverance from the Romans. Însă ucenicii căutau o eliberare temporară din mâna romanilor They could not tolerate the thought of his death. și nu puteau pur și simplu să accepte acest gând al morții Domnului Hristos. The words they needed to remember Iar cuvintele pe care ei trebuiau să și le reamintească were banished from their minds. au fost pur și simplu șterse din mințile lor. And when the trial came, they were unprepared. Și atunci când a venit ceasul încercării, i-a găsit nepregătiți. Their hopes were destroyed at Jesus' death, Toate speranțele lor au fost distruse la moartea Domnului Hristos, just as if he had never told them. exact așa ca și cum nu le-ar fi spus deloc înainte. Now note she's going to compare and contrast. Acum observați, ea va face o comparație și un contrast. In the prophecies, În profețiile, the future is just as clearly open to us as it was to the disciples. în profeții, viitorul ne este și nouă tot atât de clar arătat cum le-a fost arătat atunci ucenicilor de Domnul Isus. Both the close of probation Atât închiderea timpului de probă, and the work of preparation. cât și lucrarea de pregătire. They are clearly presented. Ambele ne sunt prezentate în mod clar, But multitudes have no more understanding of these truths dar mulțimile nu au o mai clară înțelegere a acestor adevăruri than if Jesus had never told them. ca și când Isus nu le-ar fi spus niciodată ce va fi. Because Satan watches to catch away every impression. Pentru că Satana caută să șteargă din mintea noastră orice impresie pe care ne-o lasă adevărul. And at test, they won't be ready. Și atunci când vine testul, noi să nu fim pregătiți. So if we compare and contrast, Așa că dacă facem comparația și contrastăm, who are the multitudes? pe cine reprezintă mulțimile? Pe noi. As the In the disciples. paragraph. În paragraful ăsta, mulțimile cu cine sunt comparate? Vedem, a fost o comparație între ucenici și timpul mileriților. Cu cine? Cu aceia care n-ar fi știut niciodată. Dar cu cine din vremea Domnului Hristos? With the disciples? The disciples. Cu cine? Da, cu ucenicii. Because the message of Jesus Mesajul Domnului Hristos did not go to the Gentiles, nu a fost dat neamurilor, did not go to the Pharisees, nu a fost dat fariseilor, did not go to the Nethinims, nici tetinimilor, it did not go to the Levites. nici leviților, It went to the priests. ci preoților. And was there any fault in the message? Și a fost ceva greșit în solia care le-a dat Domnul Isus? No. Nu. The disciples were clearly told. Deci la ucenici le-a fost spus foarte clar. The problem was, Problema care a fost? like we've read twice this week, Așa cum deja de 2 ori am citit în această săptămână, they have fanciful theories, ei aveau anumite teorii preconcepute, foolish interpretations interpretări greșite, that have darkened their care understanding. le-au întunecat înțelegerea. So they don't understand the methodology or the message. Așa că ei nu au mai putut să înțeleagă nici metodologia, nici mesajul Domnului Isus. And when they're tested, Și când au fost testați, it'll be as if they were never told. au reacționat ca și cum nu le-ar fi fost spus deloc. So is there a disappointment here? Așa că vedem o dezamăgire aici? Yes. Da. I expect there will be a disappointment. Eu mă aștept să aibă loc o dezamăgire. But there's a big difference between these disappointments. Însă este o mare diferență față de celelalte dezamăgiri. You don't want to be one of those disciples here. Nu dorim să fim unul dintre acei ucenici dezamăgiți aici. Some were at the cross, Unii erau la cruce, most ran away. dar marea majoritate dintre ei au fugit. And this is a close of probation. Și aici vorbim despre o închidere a timpului de probă. You don't want to be Peter here. Nu ne dorim să simbolizăm pe Petru acolo în acel punct, Our only choice is to be Christ. ci singura noastră alegere este ca noi să fim Domnul Hristos. You can identify in this history Trebuie să identificăm această istorie that Christ can represent both the message and the faithful priests. și vedem că Domnul Hristos poate să simbolizeze atât solia cât și pe preoții credincioși. So from this history to this, De la această istorie până la cealaltă, you have failure and failure. vedem de 2 ori eșec, And Ellen White says the cross was complete and total success. dar Ellen White spune că crucea a fost un succes complet și dezăvârșit. But coming out of captivity Dar ieșind din captivitate, looked different to what they thought. ieșirea din captivitate
Era ceva cu totul diferit față de ce au fost învățați ei. Why did it look different? De ce era diferit? De ce arăta diferit? They have two witnesses that tell them what coming out of captivity looks like. Ei aveau doi martori pentru a putea să vadă cum arată o ieșire din captivitate. And they took this history and this history Dar ei au luat această istorie și cealaltă and dropped it on top of this history. și au pus-o peste acea istorie. They had a prophetic reason Aveau un motiv profetic to say deliverance is going to look this way. pe baza căreia să spună, uite-te, eliberarea va arăta în felul acesta. It's the exact same thing we're doing Noi trecem exact prin aceleași lucruri. when we take this deliverance and this deliverance Noi facem exact aceleași lucruri când luăm această eliberare și acea eliberare and drop it on top of this deliverance. și o punem efectiv peste această eliberare. And if we expect that, Și dacă așteptăm aceasta, we'll fail the test. vom cădea testul. The disciples expected these two histories Ucenicii au așteptat acele două istorii and didn't get it, și din cauza asta le-a scăpat, nu au putut să înțeleagă lucrurile. even though they were clearly told. Deși li s-a spus cu claritate. And there's people that are expecting these two histories, Și sunt oameni care așteaptă aceste două istorii, even though they've been clearly told. deși li s-a spus cu claritate. For them, they will fail. Și aceștia vor eșua. That's the only disappointment we can prophetically identify in our history. Aceasta este singurele dezamăgiri pe care le putem identifica în mod profetic în istorie. So is there any other questions? Mai sunt și alte întrebări. It's 2:30, so we should probably end. Este ora 2:30, probabil ar trebui să încheiem. And then maybe we can discuss afterwards if Dar there's poate, dacă mai aveți, putem să discutăm mai târziu. anything else. Thank you for a wonderful week. Vă mulțumesc pentru o săptămână frumoasă. It's been very special for me to meet you all. M-am bucurat foarte mult să vă întâlnesc pe fiecare. I hope that you've been blessed a little bit as much as I have. Sper că și voi ați fost măcar puțin binecuvântați pe măsură ce am fost și eu. If you would kneel in prayer. Haideți să ne plecăm pentru rugăciune. Dear Father in heaven, Tatăl nostru din cer, thank you for our blessings. îți mulțumim pentru binecuvântările tale. Thank you for family in Romania, Îți mulțumim pentru familia de aici din România, that we can meet from all over the world, că ne putem întâlni persoane de peste tot din lume be one family in your kingdom. și să fim cu toții o familie în împărăția ta. I pray that you will bring us to unity. Te rugăm, adune tu la o unitate. We know the busyness of life, Tu știi cât de ocupați suntem în viața noastră, the tiredness, tu știi oboseala and the workload on some people. și știi cât de multă muncă au unii de depus. I pray even with those obstacles, Te rog ca în ciuda tuturor obstacolelor, you will lead them individually tu să conduci pe fiecare în mod individual, and as a ministry, dar și această lucrare de aici din România, that you'll lead us as a movement să ne conduci tu pe toți ca mișcare, to identify your voice when it's speaking, să putem să recunoaștem glasul tău atunci când tu ne vorbești, that we don't make mistakes. ca să nu facem greșeli. I pray this in Jesus' name. Te rog toate acestea în numele Domnului Hristos. Amen. Amin.